Suntem aici la Metallica. Buongiorno, principessa. Salutare. Salut. Hai să intrăm. Ne-am luat jetoane. La 6, Olia a luat 4, Pătra a luat 8, Pătra e bazat. Multă lume aici. Asta familiilor. E ceva de cameră. Nu, cum să-mi zică. Și cum mi-a controlat ghiozdanul? Bine, hai trec. Puteam să am 3 bombe. Și iată în față se află magnifica scenă. Roxana unde e? Păi Roxana s-a dus la VIP, nu știu. Mi-a dat biletul și a plecat. Acum cântă o formație anonimă pe nume Vița de Vie. N-a auzit nimeni de ăștia. Aici se cumpără mici. Free